Hei, hei, bună, bună, dragii mei, eu sunt Dorel și astăzi continuăm seria noastră din Farming Simulator Multiplayer. Da, sunt pe serverul nostru multiplayer și sunt aici alături de Marius Buta, Alin M și Ilie Bădilă. Au fost toți aici pentru că am intrat și am o eroare. Uitați și voi! Ok, astăzi conduc utilaje doar eu. Da, băieții zic că am luat ceva, dar nu, uite, mie mi-apare aici iarbă, vedeți? Aici e puntea care trece de la siloz la vaci. Păi, cam am băieții, adică se vede, da? Vedeți pe filmare, da? E, cred că o eroare de la hartă. Bat, e un bat, la băieți nu apare. Numai mie îmi apare această eroare și nu știu de la ce este. Mă gândesc să ies și să intru din nou. Uite, acum nici mă mai lasă să merg. Meseurile sunt ok. Da, cred că o să ies și o să reintru. Nu. Reintru. Ies și intru. Da. Ies și intru rapid. Să vedem ce se întâmplă. De ce nu... N-are acum. Adică trebuia să se vadă ok. Într-adevăr, când am intrat în joc, un oarecare lag l-am avut acolo. Și na, știi cum e. Adică trebuie să meargă la băieți să vede bine, la mine nu. N-are cum. N-are cum. Da, ce mai faceți? Ce mai spuneți? De fapt, astăzi. Eu, data trecută, împreună cu Marius, bineînțeles, am recoltat, semănat și fertilizat, parcă din câte mi-aduc aminte, ceva pe acolo. Sau cel puțin, nu, de fertilizat n-am fertilizat eu. De fertilizat a fertilizat domnul Marius. Dar am semănat și eu ieri ceva, deși pe live nu ați mai văzut voi. Am terminat treaba, practic astăzi. Uite că acum se vede ok. Era o eroare de la mine. Ha. Acum e bine. Scuze. Da, le cer scuze băieților pentru că i-am făcut să aștepte iarăși. Da, cu bănuții suntem la fel ca ieri, poate un pic mai bine, dar asta nu că am făcut noi cine știe ce, doar pentru simplu fapt că am mai vândut câte un ovăz, o treabă, șustă, o chestie, știți voi ce vreau să zic. Ok, hai să vedem în ce stadiu suntem cu terenurile, deși nu prea ne arată acum. Nu ne arată încă se încarcă harta. Nu știu ce face Marius acolo. Ia să vedem ce face Mariusica, ce faci Mariusica? Mariusica s-a băgat la recoltat deja. Wow. Și aici avem soia. Ok, deci înseamnă că vindem soia. Ia stai așa un pic să vedem ce preț avem la soia. Soia 1422, prețul e mic, avem loc de depozitare? Avem. Depozităm. Asta e. Depozităm. Hai să pornim motorul și să mergem să golim bunkerul lui Marisica. Marisica, dar ce s-a întâmplat acolo? A, nu s-a încărcat harta, mă. Uite, vezi? Arată ca și cum e stricat acolo. Interesting. Da. Hai să întoarcem tractorașul. Ia să vedem. E de golit? Nu e chiar de golit, dar... Hai, dacă tot am venit și suntem aici cu Marisica, hai să golim combina. Da, ziceam că vreau să cumpărăm animăluțe. Nu știu acum,
Exact ce și cum. Avem ceva bănuți, putem să mai luăm de la putem să mai luăm de la bancă, dar aș prefera totuși să produc ceva bănuți. Cred că e mult mai important să avem banul nostru decât să împrumutăm de la bancă, știți și voi cum e, și cred că mai bine ne cade să avem bănuțul nostru. Așa că asta o să și facem. Cred că o să încercăm în acest episod să ne punem lucrurile la punct, să adunăm soia, să ne pregătim pentru animăluțe în adevăratul sens al cuvântului și dacă e, o să cumpărăm într-un viitor live, zic eu, pe serverul de multiplayer. Bun. A venit Marius cu ideea să facem fân. Păi, hai să facem. Sigur. Hai să vedem un pic care e treaba acolo la fân, că nu știu. De fapt, cu fânul, cred că... Ia, stai un pic să ne uităm. Nu s-a încărcat încă. Ce urât, ce urât. Mă duc după Crone sau nu mai avem închiriat. Și un windrower. Am înțeles. Mă duc după greblă. Mă duc după greblă. Ok. Mă duc după greblă. E cosit înseamnă. Avem cronul în garaj. Aha. Ok. Mă duc după greblă. Lasă că mă duc după greblă. Avem un tractor. Să nu mă duc cu... Să mă duc cu ăsta după greblă. Mai am alt tractor. Nu mai am alt tractor. Cu ăsta e... ăsta e seamănă. Înțelegem. Nu lăsăm să-și facă treaba asta. Luăm pe puricosul ăsta. De UTB. Da, asta facem. Hai să dăm în spate aici. Trebuie să plantăm copacii ăștia într-o zi. Și o să facem asta cât de curând. Hai să punem asta aici. Ok, apăsăm un V, Q și am plecat la, plecăm la magazin. Plecăm la magazin să, opa, văd da, ce control are tractorașul ăsta. Să luăm o greblă, să închiriem grebla, să o închiriem, da. Lăsăm pe Mariusică să dea cu cronul, de ce nu? Nu contează. Noi mergem să luăm grebla să adunăm fânul. De fapt, n-ar trebui să-l adunăm. Noi ar trebui să luăm windrower-ul prima dată și după aia să adunăm. Da. Păi, prima dată luăm windrower-ul, așa, și după grebla. Am făcut azi cam 500K. Păi, ok. E ok. Păi suntem bine. De asta zic, și eu am lăsat ieri vreo 260 ceva de mii, dar probabil că s-au dus pe fertilizator, semințe și așa mai departe. Deci, vă dați seama. Bănuții se duc. Repede se duc. Mergem la magazin să luăm un drower pentru a usca iarba mai repede pentru a face fân. Pe unde o luăm? Pe unde o luăm? Scuze pentru voce, încă nu mi-am reușit cu vocea, nu mi-a reușit. Revenirea, să spun așa. Și asta pentru că efectiv am hop. Tot beau rece și tot în fiecare weekend tot am câte un show. Da. Ce să facem? Asta e treaba. Asta e treaba. Ce caută bă Alin aici? Alin s-a dus la gagici. L-am prins. Hai să ne dăm jos. Așa, hai să vedem ce...
Să vedem ce. Ok. Windrower aici la cositori. Nu, aici. Nu. Aici. Windrower. Uite la asta. Asta sau asta? 14,8. Asta mare și gata, tată. Asta e de adunat sau de... Nu mai știu ce e de adunat. Stai un pic. Windrower de dispune iarbă, fundul sau paie de care apoi pot fi adunate. A, nu mă. Asta e ăla de adunat. Nu, mie îmi trebuie mașinile de întors fânul. Ăsta. Ăsta îmi trebuie mie prima dată și după aceea o să îl adunăm. Da. Așa că luăm ăsta. Ce ai făcut, băbiți? Ce cauți, bă, Aline, aici? Bă, Aline, bă, băiatule, bă. Numai prostioare face. Din să aduc un tractor în bază. Băieții au probleme acolo. Îi ajutăm noi? Nu îi ajutăm. Nu îi ajutăm că se descurcă. Ok, hai să mergem. Sper că Marius s-a terminat acolo să ia cronul. Dacă nu, mergem noi și luăm cronul și lăsăm lui Windrower-ul ăsta de întors fânul. Ce oglinzi are tractorul ăsta? Bine, nu e de la, cred că din cauza tractorului. Da, surâte, surâte, nu vezi nimic prin ele. Nimic, nimic, nimic. Da. Hop. Uite, du-te bă din drum, bă. Ia uite, bă, cum merg ăștia, mă. Parcă-și numai ei pe stradă. Nu? Aici ar trebui să facem dreapta. Sau mai încolo, mai încolo. Acelea. Știu că era un buc când am intrat eu, am încercat eu să intru pe aici, dar uite că merge acum. Nu știu dacă s-a dus Marius. Asta, uite, s-a dus Marius după. S-a dus Marius, că e rapid, bă, Marius, ăsta, mă. E rapid, mă, băiatul ăsta, mă. Hai să-l așteptăm să mai fac o tură și, poc, am plecat după el. Păi nu. Ia să vedem. Aia e tată. Încercăm și noi să ne facem treaba acum. El o ia cu a doua tură. Noi mergem și noi cu prima. Marius, ce faci, bă, băiatule? Așa, bă, băiatule, bă. Hai să întoarcem fânul. Sper să meargă. Sper să reușim cu toată chestia asta. Hai că merge, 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 merge. Nu știam dacă UTB-ul face față, dar... E bun, e bun. E bun. Ia uite, bobiți. Marisica cosește, eu din urmă întorc iarba, o facem fân, după aia o adunăm și o punem direct în fânar. Da, avem alea trei fânare. Super. Super, o să stea acolo. Cu siguranță va intra tot fânul ăsta. Dacă e și ne rămâne, pac, vindem. Ce? Putem face și asta. Pentru noi nu e o problemă. O, de așa, tată. Luăm un pic așa mai la rotund ca să luăm tot, aproape tot, cel puțin încercăm. O, de așa. Se mișcă mai repede cronul ăla, ați văzut? Se mișcă mai repede ca noi. Da, nu e o problemă. El trebuie să facă 3 tururi ca să avem noi 2. Deci, suntem bine. Deci, suntem bine. El, practic, acum ar trebui să mai facă o tură ca să mai dăm noi o dată, știi? Așa că, nu e problemă. Nu e problemică. Uite așa.
Hai că ne ținem bine, ne ținem bine. Ei, și chestia e că la un moment dat o să se... Na, tot el face la rotund, știi? Și asta o să... Na, tot se micșorează cerculețul ăla, tot se micșorează până când nu mai putem să ne sincronizăm. Ia uite, bă, probleme, probleme acolo, bă. E bine, mă, ia uite ce bine ne mișcăm. Zut! De când n-am mai făcut noi treaba așa. Avem ceva timp. Avem ceva timp de când n-am mai făcut treaba. Ce să faci, băi, dacă nu este timp? Asta e viața. Încercăm și noi să facem fața. Înseamnă că noi fân nu am avut deloc, să înțeleg? Sau am av aba nu, n-am avut. N-am avut, Marius a făcut iarbă pentru silici. Da, asta s-a întâmplat, asta s-a întâmplat. Da. De asta zicea Marius de... Da. Ei, ok. Am primit o remorcă zilele trecute de la Marius și mi-a tot zis, băi, te rog, încearcă modul ăsta, încearcă modul ăsta. Și astăzi l-am încercat. Îmi pare rău că nu pot să vă arăt o poză, dar poate pe live o să vă arăt. Sau pe roleplay, pe single player. Să vă arăt modul, poate achiziționez remorca respectivă să-mi fac treaba în fermă. E o remorcă oarecum un pic editată la skin. A băgat DDS-ul Marisica un pic, s-a jucat un pic cu culorile pe acolo și a pus logo ditetic cu Dorel pe acea remorcă. Un gest frumos. Mulțumesc mult, Marius. Nice. Ideea e că, într-adevăr, poți să faci, dacă vrei, poți să faci toate utilajele aproape. Să ai un skin, să ai ceva al tău. Adică nu e greu să faci chestia asta, să nu vă imaginați, doar dacă e blocat modul respectiv sau fișierul respectiv. Dar, în general, e o chestie simplă, doar trebuie să te pricepi un pic să lucrezi cu editările. Să spunem așa, foto. Dar gestul e no comment. Ce vreau să spun e că m-aș gândi serios la chestia asta să fac anumite moduri cu logo-ul canalului de YouTube. La asta mă refer. Știi? Toate modurile de pe server să fie cu logo canalului. Ziceam eu așa în gândul meu, dar vă dați seama că e ceva treabă să faci chestia asta și nu prea îmi permite timpul, poate pe la iarnă încolo, dar până atunci apare poate 2021, mă refer la FS21. Da. Ce ai făcut, Marius? Ai lăsat în urmă? Așa-i, vezi dacă te grăbești. Vezi dacă te grăbești, bă, Marisica. S-a grăbit. De-aia. Că dacă nu se grăbea, nu erau probleme. Uite așa. Și ne ducem drept în față și ne întoarcem. Uite așa, măbiță. Opa! Bă, faci treabă cu UTB-ul ăsta. Văd că a mers ceva cu el și nu a consumat motorină chiar așa de multă cum se auzea. Sau ăsta e alt model. E alt model ăsta. Bubiță, e altă nație. Numai că e greu de controlat. Dacă a pus să-l învârți mai mult, e cam greu de controlat. Sincer. Uite-l și pe Marisică. Bagă acolo ca Migu. Facem, tata. Păi da, nu facem noi.
O, de așa. Aș mai da o brazdă de alatu și asta o să și fac pentru a putea întoarce, știi? Uite așa ceva de genul. A, dar nu e dat tot degeaba dau brazda. De nimic, de nimic. Lăsăm așa și ne ducem acum. Nu-i nimic. Uite, vezi? Exact despre ce spuneam. Îl iei un pic mai hau-hau, gata, se pierde. Da. Nu-i nimic, bă, ne facem treaba, ne facem treaba. Vreau să dau sunetul ăsta un pic mai hegeș, dar nu... Păi cine le-a lăsat? Cine le-a lăsat? Eu n-am lăsat. Noi nu lăsăm așa ceva pe câmp aiurea. Vezi? Uite, lucrurile astea nu sunt ok, știi? Păi nu are bază giro? Aha, da, ai dreptate. Ok. Imediat rezolvăm. Imediat rezolvăm. Numai să ne terminăm noi trebușoara. Uite așa, tata. Uite așa. Hai, mă. Opa. Băi, bă, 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 bă. Bă, ce urât e, bă, că nu faci treabă cum trebuie, mă. Da. Am uitat, Giro mi-a zis să șterg ferma că harta asta nu reușește să joace. Va reveni de harta viitoare și tot mă țin să o șterg, să o șterg și nu mai reușesc. Dar după episodul ăsta mă bag și o rezolv. Vreau să termin cu iarba aici. Să avem și noi fânuța acolo tot ce trebuie. Și data viitoare, hâți, ne-am băgat pe văcuțe, pe purceluși, pe tot. Ia auză-l, bă, Ilie, s-a săturat de porci. Da, se mulțesc repede ăștia, mă. Ce să mai, nu mai zici nimic. Porcii lui Ilie. Ce urât sună. Omoare Ilie, pune mâna pe cuțit. Și strigă, bă, cuțit, cuțit, cuțit. Da. Hai bă, că suntem bine de tot. Mergem, cred că o să las pe Marisica să adune, dacă e. Și eu să văd cum fac cu cealaltă parte. Vedem, vedem, rezolvăm noi cumva. Nu lăsăm lucrurile așa. Nu lăsăm lucrurile așa oricum. Uite așa, bobiță. Aia-i tată. Mi-a luat-o mare să înainte. Vezi, dacă m-am oprit un pic, pac, te oprești, gata. Treaba se strică. Îi place și lui Marius cu cronul ăla. Aoleo, ce-i mai place? Maxim îi place. Eu n-am pretenții, tată. Cu UTB-ul meu fac treabă, nu mă încurc. Eu chiar nu mă încurc. Nu, uite așa, bobiță. 'Zang! Și l-am oprit. O, era să ajungă în pădure. Nu mai văd acum. Gata, rezolvat. Rezolvat aproape totalitate. Bă, dar ce asta mă disperă, bă, ce viraj face, mă.
Hai, mă. Ce-ai făcut, mă? S-a oprit, mă. Eu am apăsat pe accelerație și el s-a oprit. Ești nebun? Am crezut că a rămas fără motorină. Da, serios, dacă nu. M-am blocat. Am zis că, bă, ce dracu, mă, s-a oprit ăsta? Interesant. De ce se opri oare? Nu știu. Nu știu de ce, dar s-a oprit. Ia uite, bă, ce fac ăia. Uite, bă, cum a sărit ăla cu camionul, mă. Zi, mă, tu, mă. Cine e ăla, mă? Alin. E Alin ăla, mă? Nu face Alin de alea. Nu, e Alin, mă. Ilie, mă. Bă, Ilie ăsta, bă, numai prostii, bă, face. Adică, bă, lui era predestinat numele ăla de țăranul. Bă, chiar îl reprezintă. Ați văzut, mă, cum a sărit acolo? N-am mai zis tu. Și se supără, mă, dacă îi zici țăranul. Dar exact ca un țăran a mers acolo. Știți cum e aia? Țăranul e pe câmp. Țăranul e pe câmp. Urăneța mea. Nu? Așa era parcă. Asta este. Mergem înainte cu ce avem. Oh, of, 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 of. Se duce Marisica să ducă cronul. Văd că s-a terminat și cu semănatul. Nu cred că recoltatul e gata. Cred că semănatul e gata. Bă, ideea e să ne apropiem, să avem totul pregătit pentru animăluțe, știi? Asta mă interesează mai mult. Că restul, Dumnezeu cu mila, adică nu e grav. E timp să le facem. De agricultură nu ducem noi lipsă. Într-adevăr, din cauza că sunt ocupat în ultima vreme, nu prea mai juca farming așa pe muncă, știi, să joc. Că n-a fost timp. Da. Au fost alții cu munca. Dar am de gând de acum încolo să pun osul la treabă, că nu mai ține vrăjeala. Ați văzut voi pe roleplay că m-am apucat, nu... Păi acolo nu mă mai ajută nimeni, bobiță. Ia uite, le trebuie o văz la băiți. Le trebuie o văz, bă, la ăștia mititei. Stai aici să le zic ceva. Am eu bunkerul plin. Da, ia să-i vezi ce de sar cu gura. Ia să-i vezi. Dar nici nu vreo două remorci. La muncă nu l-a întins mâna. Păi nu. Și eu, dar... Mai ușor e să primești, da. Puneți mâna la treabă, vă plimbați toată ziua. Ați văzut ieri pe live. Pă, n-aveau treabă ei, e treabă canci. Ei se plimbau cu caie, bă, frate. Oameni, băieți de băieți, bă, ăștia fermieri. Fermieri de asta tot să fii. Să mergi călare, știi? Ai cai, tu mergi călare. Na, vorba aia. Ești fermier? Probabil n-aveau treabă. Dar astăzi cum de au atâta treabă? Mă întreb eu. Te aștepți la orice te aștepți la ăștia, mă. La orice te aștepți, mă. Mă mir cum de nu mai rup The Hunter în două. Mai iau un pic și se apucă de vânat broaște. Nu știu. Da. Zi, Aline. Te doare? A venit prințesa. Nice.
Te-ai scos. Te-ai scos, bobițe. Ia uite și pe Ilie. Se bucură că i-a venit prințesa acasă. I-a venit fata acasă. Are casa plină. Dar acum trebuie să plece. Pleacă în România. Aha. Nice. Îmi place acest tractor. Chiar îmi place tractorul ăsta. Păcat că nu are chiar wow texturile, dar e ok. E ok. Chiar îmi place. Chiar îmi place. Arată și bine. Să știi că am 3 sferturi. Deci e bine. Și am jumătate de oră de joc. Deci e bine. E bine. E bine. E bine. E bine, bă, bobiță. N-are cum să nu fie bine. Gata, bobiță, am terminat. Am terminat, am terminat. Hai să ducem înapoi agregatul și să vedem ce a făcut Marisica. Cred că se ocupă de semănătoare el. Cred că nu a mai venit aici să adune. Nu-i nimic. Nu-i nimic. Închiriem lui dacă e grebla. Să adunăm aici ce avem de adunat. Nu e problemă. Domnul Ilie, aveți vreo cisternă de 50K de închiriat? Ia uzi, mă. Dar din ce e, mă, de cer lui Ilie? Eu nu știu, bă. De unde atâta Ilie, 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 atâta Ilie? Bă, Ilie, mă, te-ai învățat cu binele tu, mă. Mergem la magazin, da? Mergem la shop să lăsăm trocariciul ăsta. Probabil Marius vrea... A, ca să adune fân, mă. De-aia, mă, băiatule, mă, pentru fân, mă. Da, mă, de asta. Hai să mergem să vedem cum scăpăm noi de asta. Da, de fapt, ce mai de la Deala Vale, vă țin degeaba. Bun, dragii mei, pentru astăzi cred că ajunge. Sincer să fiu, cam am făcut ce am propus. Cu siguranță, data viitoare, apelăm la cumpărături shoppingăreală de animăluțe. Așa că nu ratați episodul sau live-ul următor. Pentru că cu siguranță vă va face plăcere să îl urmăriți alături de noi, Dorei. Dragii mei, vă salut pe toți, vă mulțumesc frumos pentru atenție. Eu am fost Dorel, voi ați fost Dorei. Până data viitoare, vă salut. Numai, numai bine.